Bărbatul a ajuns pe mâna polițiștilor după ce un târgu jian a anunțat că reprezentantul unei firme specializate în recuperarea autovehiculelor și a debitelor de la clienții răuplatnici ai societăților de leasing i-a solicitat suma de 500 de lei pentru a nu introduce dosarul de recuperare a unui autoturism pe care soția denunțătorului l-a achiziționat printr-un contract de leasing. Astfel, polițiștii de investigații criminale, sub coordonarea procurorului de caz, au procedat la organizarea flagrantului. În timp ce primea de la denunțător suma de 500 de lei, această sumă de bani a fost pretinsă pentru a întârzia introducerea acelui dosar de recuperare autoturismului achiziționat de către soția denunțătorului de la o firmă de leasing. Ulterior, organizării acțiunii de prindere în flagrant a fost constituit un dosar penal, suspectul fiind cercetat în stare de libertate sub aspectul comiterii infracțiunii de luare de mită. Cercetările au fost preluate de către parchetul de pe lângă Tribunalul Gorj, suspectul fiind cercetat în stare de libertate sub aspectul săvârșirii infracțiunii de luare de mită.